Floarea albastră de Mihai Eminescu este o poezie romantică din epoca marilor clasici și a fost publicată în revista Convorbiri Literare. Poemul este o capodoperă a lirismului eminescian din etapa de tinerețe, un nucleu de virtualități menite să anunțe marile creații ulterioare. Tema poeziei este cea a iubirii, mai exact aspirația poetului spre iubirea ideală, spre perfecțiune, iar această temă apare în corelație cu tema naturii, pentru că natura vibrează la stările sufletești ale eului. Viziunea despre lume este una romantică. Poezia reprezintă ipostaza iubirii paradisiace, iar eul liric dorește să pătrundă în lumea cunoașterii absolute. O primă trăsătură prin care poezia aparține romantismului este prezența temei romantice a iubirii și a temei naturii, alături de alte teme romantice cum sunt idealul fericirii pure, problema cunoașterii absolutului, iubirea comună și cea ideală. O altă trăsătură a romantismului este reprezentată de diferitele specii literare romantice amestecate în cadrul poemului, idila, meditația filozofică și elegia. De asemenea, cadrul romantic, situat pe cele două planuri ale zilei, diurn, a soarelui căldură, și nocturn, luna în noaptea cea de vară, constituie o trăsătură a romantismului și este favorabil visării și gesturilor tandre. Tema și viziunea despre lume sunt conturate prin intermediul ideilor poetice. O primă idee poetică este cea a cunoașterii absolute. Universul spiritual în care genul este izolat se configurează prin enumerația simbolurilor eternității morții. Iartă-i cufundat în stele și în nori și în ceruri înalte. Aspirația spre cunoașterea absolută este sugerată de metafora râuri în soare grămădești în a ta gândire și de mișcarea ascensională. O altă idee poetică relevantă este ideea meditației bărbatului asupra sensului profund al unei iubiri rememorate. Notarea unei stări de spirit se realizează prin folosirea mărcilor gramaticale ale eului. Eu am râs, n-am zis nimica. Și a verberul la trecut. Ah, i-a spus adevărul. Meditația continuă, iar bărbatul o proiectează în ideal și amintire. Nu în ultimul rând, tema și viziunea despre lume sunt reliefate și cu ajutorul elementelor de structură și limbaj, titlul incipitului, relații de simetrie și opoziție, elemente de versificație, etc. Titlul poeziei invocă motivul romantic al florii albastre. Substantivul floare reprezintă în creația eminesciană caracterul temporalității și simbolizează viață, iar adjectivul albastră simbolizează caracterul eternității, al infinitului, culoarea marilor depărtări și a idealului ce evocă puritatea, perfecțiunea și visarea, elemente ale lumii celeste. Incipitul înfățișează lumea rece a ideilor, lumea lui. Monologul fetei începe cu reproșul realizat, prin adverbul iar, plasat la începutul poeziei. Tonul adresării este familiar, într-un aparent dialog, unde alternează propoziții afirmative și negative, interrogative și exclamative. Sunt prezente în cadrul poeziei relațiile de simetrie și opoziție. Poezia se structurează în jurul unei serii de opoziții, etern-efemer, masculin-feminin, abstract-concret, etc. De asemenea, cele două cuvinte din titlu sunt construite în antiteză. În plus, simetria este susținută de monologul liric al fetei, punctat de cele două reflecții ulterioare ale bărbatului. Poezia are o muzicalitate aparte conferită de elementele de prozodie, măsura de 8 silabe, rima îmbrățișată și ritmul trohaic, ce sugerează starea idealistă și juvenilă. În opinia mea, iubirea reflectă viziunea romantică asupra realității, iar poezia sugerează incompatibilitatea dintre lumea ei și lumea lui, dintre iubirea concretă și cunoașterea absolută. În primul rând, viziunea despre lumea a poetului poate fi înțeleasă prin raportare la temele și motivele poetice abordate, dar și la atitudinea romantică a eului liric. În al doilea rând, ca în lirismul de măști, eul liric împrumută pe rând cele două ipostaze, masculin-feminin el-ea, într-un dialog al eternului cu efemerul. Concluzionând, prin temele romantice abordate și prin diferitele specii literare romantice amestecate în cadrul poemului, elemente ce caracterizează romantismul, prin intermediul...
Da, iertați-mă. Prin intermediul ideilor poetice, cunoașterea absolută și meditația bărbatului, și prin prezența elementelor de compoziție și de limbaj, putem afirma că poezia Floarea Albastră de Mihai Eminescu este o dezvoltare a unui motiv romantic de circulație europeană, într-o viziune lirică proprie și o temelie a creației eminescene de mai târziu.